susținute Regina Maria din Trageța de sub peste 160 de inimi care bat acolo sus. Bianca, cum vezi tu ca și din perspectiva ta ca și voluntar inițiativa Romba? 571, 560, bravo! Și l-așteaptă, la finish, bravo! 556, bravo! Ce zâmbet mare! Ce zâmbet mare! Nu doar pentru comunitate sau parteneri care vin și sprijină activitatea asta. Este o oportunitate și pentru oamenii care... Și acum, cine câștigă? Cel mic sau cel mare? Cel mic sau cel mare? Hai să vedem cine vine primul! Și văd pe cel mic care sprintează, cel mai nu se poate ține! 817, 819, bravo! Bravo, felicitări! Felicitări, tati! Felicitări! Aici la noi la Romba Trail Run am muncit foarte mult cu toții, în ultimele 48 de ore a fost nebunie, dar suntem toții cu zâmbetul pe buze și suntem foarte Haide! 535! Bianca, România promovată îți mulțumește pentru interviul pe care ni l-ai acordat și 829, bravo, și la următoarele ediții vor veni din ce în ce mai mulți oameni care să se înscrie la acest minunat eveniment. 867, bravo, 868! Felicitări fetelor, bravo! Să se apropie de noi și să vină către noi să participe și să alerge pe traseele noastre. 610! Haide! Sunt și era atentă la versuri aici. Felicitări! Sunt alergabile. Sperăm haide! Aici în Bistria, 936! pădurile, dealurile. 936, felicitări! Pentru acest lucru trebuie noi să ducem vorba, noi, fiecare dintre noi, că suntem 39, voluntari, că suntem parteneri, că suntem participanți, că suntem simpli spectatori sau aparținători. Cu toții trebuie să participăm. 939! Îmi cer scuze! Felicitări! 573! Darius Andronesi câștigă cursa de 10 km. Primul Polan câștigă semi-maraton Romba Trail Run în 919, 908, felicitări! Bravo! 808! 630, 623, 504, bravo Alina! Bravo Alina! 500 Corsa! Bravo! Felicitări!